Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom face, nu o să facem nimic, ba da, o să facem, azi voi prezenta un squishy nou și mai am cafeluța care sunt dezamăgit, fiindcă s-a rupt ăsta. Uitați pe eu. Și da, am primit un squishy foarte mare, foarte, care este cel mai cunoscut squishy. Înghețata! Adică uitați cât de mare e, cât fața mea. Un pic chiar și mai mare, uitați. Și are o față. Fețele astea două sunt super cute. Și sunt pufoase. E pufos. Uitați să facem repede. Și are o fundiță, adică e pentru fete, uitați. Am făcut-o mai mare, am băgat aici. Și uitați ce față are! Și asta o are frumoasă. Uitați. Da! Și acum am făcut un videoclip cu squishy meu, nu, adică mi l-am luat ieri, a costat 60 de lei. Vi-l recomand mult, mult de tot. Uitați ce bune. Uite, uitați. Uitați. Și se simte foarte bine când calci pe el. Uitați. Se lipește așa. Și da, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like, share, abonați-vă, vă rog, cât mai repede, 100.000 de abonați, că eu pregătesc aici Pie Face Challenge-ul. Îl pregătesc și niște prăjituri, dacă nu facem mai repede, nu mai facem petrecerea repede. Deci vă rog frumos, din toată regula, 100 de abonați măcar, nu mai mult. Dacă vreți. Da. Și vă salută și înghețata cu fața cute. Vă pup. Pa. Și like. Pa, pa.